mult florile, florile d'albe, florile, florile d'albe. Pe gând de tocăpătat, florile d'albe, covata ai s-o crepat, florile, florile d'albe, florile, florile d'albe. L-o s-o di mama potata, florile d'albe, dice s-o crepa covata, florile, florile d'albe, florile, florile d'albe. Când covata o lichit, florile d'albe, cu piorul nu s-o urnit, florile, florile d'albe, florile, florile d'albe. Când cu piorul s-o urnit, florile d'albe, anul nouă și zânit, florile, florile d'albe, florile, florile d'albe, florile, florile d'albe. Andreea, bravo, la Antonica mi-a scris și mate, eu am întrerupt-o la chestiile astea, că te-a văzut unii chiți și nu știu mai ce. Încă una? Cu ptiorul s-a urnit. Ai o voce ca tata. După ce a terminat, bunicu, de ce mai întrerupt? De ce te, înclunți? Înseamnă că zici că tata tu n-are voce. Ia, hai să vedem ce mai știi. Ia. Steaua să sare ca o taină mare, steaua strălucește și lumii vestește, și lumii vestește. Că astăzi curata, prea nevinovată, Fecioara Maria naște pe Mesia, naște pe Mesia. Adică zăriră, steaua și porniră, mergând după rază, pe Hristos să-l vază, pe Hristos să-l vază. Și dacă porniră, îndată găsiră, la dânsul intrară și se închinară, și se închinară. Cu daruri gătite, lui Hristos menite, în fiecare bucurie mare, în fiecare bucurie mare. Care bucurie și la noi să fie, de la tinerețe până la bătrânețe, până la bătrânețe. Bravo! Bravo!